Salut băieții, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem aici pe podul ăsta minunat și o să aruncăm un televizor, telefon și o bicicletă. Le vedeți chiar acolo. Salut băieții. Deci, după cum ați văzut din intro și din thumbnail, din toate astea, astăzi o să aruncăm acest televizor de buget. Da. Fii atent, sunt telefonul aici. Stai bă, nu-l arunca. Fii atent. Ia. Deci, asta chiar merită atât de ușor, de-l țin într-o mână, ești nebun? Deci 3, 2, 1 și... Mamă! Bă, dar e întreg. O să aruncăm bicicleta asta, e din copilărie, cred că am luat de la 5 ani, nu știu. Îmi pare rău de ea, sincer, am spălat-o și eu astăzi, așa puțin, da? Bicicleta tot de buget. 3, 2, ce 3, 2, 1, 2. Mama! Se sparsă plasticul la rot. Ăsta, Nokia roz. Nokia roz. Luăm așa, dăm o dată. S-a spart, gata. Îi dau în bară? Îi dau în bară? Te. Mergem acum să vedem ce se întâmplă. Bine, chiar dacă se auzi o bubuitură mare la televizor, mamă, să avem grijă. Deci nu mai iarbă pe aici. Poate dăm și de vreo șarpe. Stați puțin că mi-a pus și telefonul aici să filmeze. Deci asta... Ia, hai! Mă duc în cur. Du-te! Unde-i televizorul? Da, că am mai rămas din televizor. Uite. Uite bubuitura. Uite, nana, bubuitura aici. Bă, nana, dar vezi că de sus părea ca lumea televizorul. Mamă, deci n-a mai rămas. Na, vrei să mai faci ceva cu el? Hai, ne uităm la desene pe Minimax. Fii atent. Îi luăm la placa de bază. Da, pune zigaramul. Dar vezi că a fost, vezi că e cu bubuitura asta, uite. Da. Cum arată. Ia, hai să vedem carcasa. Uite, nana, păi de ce văzurăm noi că lumea televizorul, că văzurăm carcasa. Păi carcasa era acolo. Ia, bicicleta? Deci eu am 3 metri jumătate ca tine să sar de aici. Mamă, bicicletă ribroată, Coarne. coarne. Oricum erau ele duse. Aba, nu. Aba, da. Trebuie strânse, nana, și... A, nu, uite, mă, era întoarsă. Ia uite-o. Da, trebuie strânse. Ia, vină cu asta e prim. Ia uite-o. Ca nouă. 2 milioane pe OLX să bag acum. Bicicletă Raul GTR. Exact. Ia că e telefonul, fii Ia atent. uite, ia uite televizorul cum e. E nebună, uităm acum pe Minimax. Telefonul nu se strâmbă. Ia. Explodă un pic jos. Vezi că E ca lumea. o forță telefonul acum. Ești nebun? Îi mai dăm și noi? Hai să mergem înapoi. Hai repede, hai repede. Deci aici e o cascadă, o mini cascadă, o de asta. Și ca să vă întrebați ce facem cu televizorul, acasă nu o să luăm, deoarece sunt foarte multe gunoi aici, gen mașini de astea. Și o să mergem să aruncăm și noi acolo, deci nu lasăm acolo pe asfalt. Ne tractează unul. Uitați aici cum e asta. Aruncăm telefonul în apă. Bună idee, bă. Stai să... Special pentru un K. S-a dus. Bă, să nu fie aruncat pe al meu. Ah, e aici, da. Asta e. Ești nebun? Cum ar fi fost să-mi arunc telefonul și să fi stat acolo la spart? Te duci asta în jos, nana, te neacă de omor. Unde, nana, săream după ei. Mar, nana. Mamă, m-am crezut că e cineva pe pod. Merge și noi și l-aruncăm aici la gunoi. A, aia da, corect. Păi, aici. Bă, stai! Filmează Cori. Hai, Cori. Cori filmează. Ia uite, bă, ești prost? Ia fii atent, stai un pic. Fii atent. Uite, nana, cu... Ia, ia încă. Mamă, nana. Bă, vezi că astea sunt făcute mai greu.
Lângă mai multe gunoaie, uita și aici. Uite, placă de asta de bază, de ce dracu să-i de VR. Ia uite, bă! O iau până la moped, hai. Îl pui în bord. Hai să-l Stai punem la cu ține moped. cu aia, gen. Hai să punem la moped. Băieți, mi-am luat, cât prinde? 240 kilometri 0. Fiți atenți, băieți, aici. Lasă-mă, să dau ca Ronaldo. Uite, mă. Mă pautează ăsta, mă. Bomba ca ajutor. Fiți atenți. Am aruncat. De Audi de la făcut înăuntru, știi? Punem de asta pe ușă, ești nebun. Da, la moped. Băieți, luăm și noi acum ce-am mai rămas din bicicleta acasă. Că asta e copilăriei mele, să zic așa. Că acum și nasor mi se pare. Bă, Ghiuzanu! Am plecat cu un televizor, cu un telefon și m-am întors cu o bicicletă. Bine, uite. El a făcut sala de mese. 8 luni. Am aici groapă de crocodil. Mamă, vezi prostule că pe aici se păianjen de la mare. Șolobanu! Fugi, Șolobanu! O dracu, da toate gropilele noi! Păi ești prostule, mă, băi. Gata, mă, băieții. Am aruncat și noi televizorul, bicicleta. Bine, bicicleta am aici. Și un telefon Nokia. Deci să nu uitați de like, subscribe și follow pe Instagram la amândoi. Așa, mam. Uite câte gunoaie, nana, câte cauciucuri. Dacă mai merg de 2 ori pe drumul ăsta, cred că arunc și eu cauciucurile de la asta. Bă, băieții, vă pup, vă iubesc. Ne vedem la următorul vlog. Să nu uitați de like și subscribe. Ciao!